Te salut, bine ai venit pe blog.alestița.com, Alestița aici, gazda ta și azi practic e ultimul episod din această serie de săptămâna aceasta pentru partea de afiliere și ca strategie care ar fi mai bună decât combinarea tot ceea ce ți-am împărtășit până aici, anume să te uiți după strategii suplimentare pe care poți să le creezi, care să completeze lipsa respectivă pe care o produs sau serviciu pe care tu o ai, pe care tu promovezi o are și în felul acesta să aduci mai multă valoare, să mai dai încă un bonus suplimentar pe lângă acel lucru care să aducă și mai multă valoare percepută și care să aducă mai multă valoare vieții prosperitului tău. Apoi poți să faci și acest curs, să faci un curs care să ruleze pe mai multe zile, pentru că în felul acesta poți să folosești și în secțiunea ta de autorespondere. Și în felul ăsta ești de mai multe ori în fața prospecților tăi și ți-am zis mai de mult undeva între 7-a și de a 7-a recăutare în sus. De fapt să fac 80% din vânzări și asta este foarte puternic. Imaginezi cât ratezi dacă nu ai mai mult de 7 recăutări în sus. Și apoi partea asta cu discount. De ce să nu dai și discount în plus? De ce să nu împletești toate strategiile pe care ți le-am arătat aici într-una singură și să faci o supra-strategie a ta și în felul acesta să ai cea mai bună ofertă pe piață pe domeniul pe care tu ești afiliat? De ce să nu faci toate lucrurile acestea? De ce să nu dai clienților tăi foarte multă valoare și în același timp, bineînțeles, că să primești și tu cea mai multă valoare înapoi? Pentru că oamenii o să vorbească înapoi. Mamă, indiferent ce ofertă are tipul ăsta sau tipa asta sau indiferent ce ești. Și o să ducă vorba și numai că o să beneficiezi de o anumită persoană, dar o să zică și prietenilor lor și dacă intri în comunități sociale, pe forum, pe bloguri, pe Facebook, în toate site-urile acestea, pe Twitter, vorba se duce și în felul acesta poți să atragi alți oameni pe care altfel nu îi atrăgeai. Asta poate să fie și o metodă de trafic viral, da, prin care să aduci prospecți din gură în gură. Și asta este foarte puternică pentru că beneficiezi în situația asta și de dovada socială, care iar este un buton declanșator foarte puternic pentru persoasiune. Și asta te va asista foarte mult. Deci de ce să nu urci ștacheta la un nivel în care competiția ta să nu poată să zică și nu poți să faci treaba asta? De ce să nu faci tu? De ce să nu fii tu persoana aia? Pentru că în momentul în care ești, o să produci mai multe rezultate. Oamenii care se strâmbă în a da cât mai multă valoare și a deveni puțin inconfortabili pe o perioadă scurtă de timp în care să creeze sistemul, să creeze valoarea și apoi să fie totul pus la punct. Oamenii care nu fac lucrul ăsta, asta e, produc mai puține rezultate. Și ți-o spun în față că asta e de fapt, asta este ideea. Cu cât dai mai multă valoare pieței tale, cu atât câștigi mai mulți bani. Este simplu și dacă te ferești să dai valoare, asta e, te ferești să primești valoare. Deci era alegerea ta. Universul este corect și dă fiecare ceea ce merită. Așa că este foarte important de ținut cont și luat și aplicat în strategia pe care tu o ai. După cum ți-am zis, luna aceasta, raportul glonț magic o să fie special pe construirea deci ce autorespondere să folosești, cum să creezi campanii de autorespondere pentru pe diferite produse pe care tu le folosești, cum să pui articole separate la zile, distanță diferite, model de cum să construiești, ce să spui propriu-zis în articole pe care tu le creezi sau mai bine zis în aceste mesaje pe care tu le trimiți prospecților tăi și o să fie mai multe bunătăți acolo. O să vezi în momentul în care o să lansezi și dacă încă nu ai intrat în sindicat până în acest moment, ratezi acest lucru, plus ratezi toate celelalte gloanțe magice care le-am postat până acum și, bineînțeles, toată comunitatea noastră, toate beneficiile care sunt acolo. Dacă nu ai văzut până acum care sunt beneficiile, dă click pe link-ul de pe această pagină, pentru că acolo o să vezi mai multe informații despre oferta specială pe care o am pentru sindicatul nostru pentru antrenament strategic lunar și o să vedem acolo care sunt toate beneficiile și tot ceea ce pierzi dacă nu te alături nouă și dacă nu vii aproape de noi și de comunitatea specifică din care este mult mai multă valoare pusă, mult mai multă interacțiune, poți să pui întrebări, poți să-ți răspunzi eu sau membrii din comunitate și primești mult mai multă valoare acolo. Așa că nu o să lungesc lucrul ăsta. Dacă te interesează și dacă ți-a plăcut ceea ce ți-am oferit în aceste filmulețe, atunci valoarea acolo este de cel puțin 10 ori mai mare, plus instrucțiuni video pas cu pas cum fac aceste lucruri pe care ți le-am împărtășit și asta este foarte, foarte valoros. Deci dacă ți-a plăcut asta, gândește cât de bine te-ai simțit când ai de vreo 10 ori sau poate chiar de 100 ori mai multă valoare în momentul în care ești membru în sindicatul nostru. Așa că dă click pe link-ul de pe pagină și vezi oferte speciale pe care o am pentru tine. Până atunci, până săptămâna viitoare de fapt,
ține minte că tu și cu puțin de mine arătăm lumii că se poate și mai bine. Alex Tiță aici, a fost o plăcere să creez acest material și ne vedem la următorul.